Salutare, băieții mei, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem împreună cu... Cum te cheamă? Cum te cheamă oare? Haideți să-l strigăm oare. Deci fiți atenți. Pe el îl cheamă Luca, dar trebuie să-l strigați ca să vină și trebuie să dați multe like-uri. Haideți. 3, 2, 1 și... Luca! Hai să vedem dacă vine. Cineva aici. Da, uite, am strigat și ceilalți care se uită la acest videoclip pentru a face un game of Ken. Game? Yes, game of. Deja știu că o să te bat. Da, mă. Hai să mutăm aici altundeva ca să vedem și noi. Gata. Și haideți să vedem. Ce vine? Hai să vedem cine începe. O dată. Stai, hai să dau eu. Vreau să dau. Și acum încep. Voi începeți. Voi trebuie să începeți în atacare. Și cum sus treburile? Dacă Cam eu plec. Cam Yes! Ok. Hai să vedem, ia de la câte rog, ca să... Un pic de intimitate. Fac cu geagăle. Știi cu bicapinul? Să prinde prea ușor. Să vedem. Doar atât? Da. Bicapin. Mulțumesc! Câte șanse avem? Una. Gata. Bun. Da. Așa. Ia de 3. Are două ori. Cu tac sau fără? Cu. Ți-a picat. Bă, o să-mi dau ceva ce tu nu știi. Vai, ca. Nu. Și vedem, acum când e rând de tău îmi iese. Haide. Big cup, small cup, base cup. Stai. Nu, mai e șansă. Dar înainte să, așa, dar înainte să dea, dacă crezi că o să nimerească, dați subscribe. Dacă nu credeți că o să ia, să dați like. Haide. Yes! Dați like. Da, like. Ia pun și like. Hai să vedem. O mini petardă. Exact. Haide. Fii atent. Da, uite ce frumos îl dau eu. Da. Trebuie să oprim puțin videoclipul, dar vom reveni. Gata, am revenit. Deci fiți atenți. Omul a căzut de pe scări. Ce geam. Da, mai trebuie să. Așa, am revenit din nou, a treia oară. Și cine era acum? Cred că eu. Dacă mi-ai dat un da? Nu, tu ai încercat să... Da, tu. Nu știu, scrieți în comentarii. Haide. Nici big cup. Deci dacă mi se geagă. Haide. Like, dacă nu este subscribe, dacă nu este. Subscribe. Ok. Schimbă. Da, am ieșit. Nu trebuie. Ce le spui abonaților? Da. Cea mai cute față. Miau.
Miau, miau. Gata. Nu. Așa. Deci unde rămăsesem? A, da. Și dau randevou. Da. Hai să vedem dacă deci dacă iese din prima. Stai! Nu se pune. Stai, mai dai șansă. Da. Te rog. Da. O să ai și tu. Așa. Doar dacă dau like. Bine, vă rog, dați like. Uite, uite, tata, au dat. Marius, l-ai salvat. Da, mersi, Marius. Stai, că doar trebuie să le bucuri. Haide. Eu ar. Ok, dă pe la câteva. Easy. E easy juggle. Nu s-ar închina asta. Bă. De ce nu-ți place bun? Nu mai mică, bă. Dă-te, dă-te, mă. Easy. Vreau să dau over the valley. Vădăveli. Over the valley. Big cup, small cup, big cup. Eu dau combinații. Elefant. Vreau să dau combinații cât mai multe, să nu mă cresc. Ha, da, am crezut. De ce nu dau și cu spike-uri? Da, nu dau cu strike-uri. Păi oricum trebuie să se termine spike. Ia uite și dau. N-ai zis. Vreți să vedeți cum îi fac capa? Capa. Bam. Easy. Easy, iar vorbim noi cu easy-ul tău. Mi-am luat karma. Trag eu o vorbă cu easy-ul tău. Ușor. Ia de-te. Bă, stai la. Vreau să joc. Dar nu e borbodeală. Bam. Cerc combinațiile astea de 5 secunde. Bă, auzi, dar eu când o să trebuiască să redau, tu o să mai știi? Da, că mi-e rău. Big up, small cup, big up, elefant, big cup, big cup, spike. Ia de-te. Asta mi-e rău să înțeleg. Gata, fă. Ce vrei să faci? Kiss. Da, arată-te. Nu, tu ești. Pas la încet la așa, la numerală, dacă nu mi se bine, da. Nu merge. Nu? Da. Hai, fii atent. Îți mai dau eu de la mine încă 2 șanse. Doar dacă dau like sau... Nu, da, așa, da. Ia, credeți că o să-mi iasă jumping stick. Dar nu-ți dau de făcut, adică doar așa, dacă mi iese. Da? Concentrează-te. Kiss. Capa. Jinx. Luca. Dar nu mă cheamă Luca. Dar cum te cheamă? Este în secret cum mă cheamă. Bine, hai, de cine dă acum? Nici tu nu știi. Eu dau. Emilia. Dă-te. Da, în general... Monster Kid, da. În general mă cheamă Luca. Dă-te. Numele meu mă cheamă... Luca. Easy. Kiss. Ia dă-te pentru spre. Nu spune Nu e acest chemă. Deci
nu e aceeași schemă, ca să nu zici că... Bine, mă risc. Big cup. Yes! Yes! Mai riscă-te, mai riscă-te. Nu, gata. M-am riscat destul. Câte șanse? 5. Aud atât de gen. Nu mi-e place. Așa, haide. Nu mă nici airplane. Gata. A, gata? Ți s-au dus la 5 șanse? Mhm. Ok, capa era capa. Cine? Dar e de ce mă bagă cu de eu? A, tu. De ce nu mă... Nu, eu. Dacă... Atâta. Yay! Deci, Big cup, small cup. stai așa, dă-te. Small cup. Big cup. Elefant. Small cup, big cup, elefant. Ce picat? Cum nu mi-a picat? Păi avem 2 șanse. Ah, base cup. Cum ai dat tu base cup? Ai dat big cup base cup. Și nu. Big cup. Stai un pic. Și spike. Yes! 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 Nu se vede și de ce? De ce? Se pune, nu-mi pasă. Era elefant big cup. Nu-mi pasă, nu-mi pasă. Am dat-o, nu-mi pasă. Nu mi se pune nimic, am dat-o, nu-mi pasă. Nu-mi pasă. Ai de Swing. Din primul. Păi, bă, dar tu te bagi. Da-te, mă! Hai să vedem dacă știi. Haideți să vedem. Hai, acum dau eu, mă. Stai, mă, lasă lanterna. Așa. Ca să vezi și noi lumina. Acum ai rândul meu. Da, băi, să nu-mi iasă. N-am mâncat. De-te. Haide, dai. Eu? Dă-te. Uite ce îți dau. Deci îți dau cea mai simplă chestie. Bun. Dă-te. Mamă, dar de ce nu mi-e plac? Mi-am dat să iei. Dar de ce jucăm de swing? Hai să... Bă. Da, acum mi se că nu e rândul meu. Ok. Uite ce-ți dau. Orbit. Info. Acesta? Big cup, orbit, sport. Picatin. Pica orbit, picatin. E, ce orbit e ăla? Așa. Pam. Good boy. Good Unde a ieșit? Eu. Haide. Nu mă las până când nu găsi un swing. Gata. Swing-in, atât. Nu, haide. Swing-in. Îți dau 3 șanse. Una. Dacă dă mai dislike, mai dai una. Bine, bine. Tinga. Gata? Hai să vedem. Am dat și o like. Audă. Din ultima șansă. Nu le faci. Haide, acum cine dă eu? Nu, eu. A, da, să vine. Haide. Să dau și un cap. Capac. Nu te lași tu. Nu e și base, că what the fuck. Să mai fac un. Îți dau ceva ușor. Oh, frate. Haide. Base copy? Da. Yay! Îți mai dau o șansă. Și dacă dăm mare sunai sau altceva. Maruse,
Maruse. Ultima șansă. Stai să vedem dacă... Ioana, nu! Fac. Capăi. Cine le dă eu? Da. Din păcate, iată-te. Am voie să pun la a doua mână dacă e chef. No. No, bueno. No me interesa. No tiempo. Te dau. Sex. Ia uite. Prunici bica brisca. Dă-te. Get out. Dau. No. Kiss. Kiss-ul tău. Kiss. Kiss. Yes. Taci. Dai. Kiss. Fuck. Kiss. Ani. Stai. Kiss. Taci cu kiss. Stai. Get out. Kiss. Ce crezi că nu s-a atent? Nu atent. Big up. Big cup, base cup, big cup, base cup, spike. Ce, mă? Base cup, big cup. Să puteți. Scoate asta. Asta, bă. Bă, dar nu o țin eu. O șansă mai... Stai un pic. Dacă mai dă cineva like. Base cup. Da, ce ai de urma? Ce? Să vedem dacă dă cineva like. Dar nu mi-ai dat. Ce? Nu da. Au dat? A dat Maria. O, Maria. Așa, cât e? Capăi. Capăie? Nu. Ce, mă? Tata să ne chem. Bă, nu. Bă, da. Până când da, mă. E chem, da, auzi la tine, chem. Nu, când Vă pup. Pa. Bine, cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Eric și v-am salutat. Pa! Ui!